Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea zilei de miercuri 8 noiembrie. Ei bine, vă aduc aminte, este citirea pe zodii și găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. O să vă rog să țineți cont, totuși, că sunt citiri generale și nu au cum să se potrivească zilnic tuturor. Pentru interpretări personalizate, vă aștept cu mare drag cu un mesaj la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descriere. Așa că eu voi începe cu zodia Berbec. Haideți să vedem Berbecul ce mesaje are pentru miercuri 8 noiembrie. 4 de monede. Se pare că aici sunteți mai precauți în această zi, poate chiar cu cheltuielile. Se impune cineva în fața voastră sau poate este o restricție pe care voi o aveți. Lucrul ăsta vă face să fiți un pic nehotărâți, poate, legat de acest aspect. Poate nu vă convine că această persoană încearcă să se impună în fața voastră. Poate, eu știu, vă gândiți să plecați din relația asta sau, nu știu, de la jobul ăsta dacă cineva e foarte impunător cu voi. Dar haideți să vedem la ce sunteți atât de reținuți sau precauți, să spunem. Nu sunteți deschiși. Trecutul vă face să fiți un pic reținuți, cel puțin din experiențele pe care voi le-ați trăit acolo. Există totuși entuziasm că pe viitor lucrurile vor arăta mult mai bine. Aici poate vă gândiți la bani, poate vă gândiți la relațiile voastre, dar totuși, gândindu-vă la ce a fost în trecut, cred că vă spuneți, ar fi bine să fiu mai vigilent sau vigilentă. Este o zi cu o mare șansă pentru voi să primiți niște bani, să vă facă cumva să vă mai relaxați în privința aspectului financiar sau poate fi vorba de o relație la care voi aveți o șansă, poate să o îmbunătățiți, să aduceți acolo o îmbunătățire care să vă facă să vă simțiți mult mai bine în relația aceea. Împărăteasa ne arată potențialul pe care îl aduce această șansă. E ca atunci când Dumnezeu îți arată calea, îți spune, uite, nu e nevoie să fii atât de reținută pentru că aici există șansa schimbării sau lucrurile se pot schimba mult în bine. Haideți să vedem de ce totuși există aici energia cavalerului de bâte. Pentru că el vine cu entuziasm, cu determinare, dar are momente când trage înapoi. Ați obosit în situația asta. Ei bine, cumva se poate adapta, să spunem așa, concluzia și la dacă este vorba de bani și dacă este vorba de o relație. Experiențele trecutului v-au obosit. Ați fost parcă ca pe un câmp de luptă. Mereu trebuia să fiți în gardă, să fiți vigilenți cu cheltuielile dacă e vorba de bani, cu personajul cu care aveți o relație și poate să fie o relație de orice tip. La muncă, acasă, în familie, de ce nu în cadrul prieteniilor sau în cadrul relațiilor sociale pe care le aveți cu oamenii din jurul vostru. Ei bine, cumva în această zi aveți șansa să îmbunătățiți acel aspect la care voi v-ați gândit. Dar nu oricum, ci printr-o decizie asumată. Mergi sau nu mai departe? Nu mai merge așa. Ori te hotărăști și intri cu tot sufletul în această relație sau cheltui cu încredere banii că știi și ești încrezător că vor mai veni, nu e nevoie, pentru că știți ce, și cu energia banilor, dacă noi avem acea frică, nu știu, că ei se vor termina într-o zi, că rămânem fără bani, de obicei fricile cumva se concretizează. De aceea e bine să-i cheltuim cu încredere, să-i cheltuim pentru bucuria și fericirea noastră și a familiilor noastre și să fim încrezători că ei se întorc la noi întotdeauna înmulțiți. Haideți să vedem ce sfat primiți în această situație. Iată, nu-ți pierde credința, indiferent de situația pe care o traversezi la momentul ăsta, nu îți pierde credința, ea este cea mai importantă, sau speranța.
Din nou și îngerii îți spun să ai încredere, pentru că situația va fi una bună. Împărăteasa ne arată aici că potențial există. Extindeți așteptările. E foarte important, știți ce? În viața noastră, de obicei, așteptările noastre s-au materializat. Dacă tu te aștepți să rămâi fără bani, așa se va întâmpla. Dacă tu te aștepți ca luna asta să fie o lună prosperă și să ai bani, așa va fi. Indiferent de ce gândești și cum gândești, ai dreptate întotdeauna. De-aia vă și spune oracolul aici, extindeți-vă așteptările, măriți acea speranță și o să vedeți că ușor, ușor lucrurile se arată și în realitate, întocmai cum le gândiți. Mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Taur. Pentru Tauri, ziua de miercuri, 8 noiembrie. Pe voi aici un parteneriat vă pune pe gânduri. Sunteți mai analitici, mai introspectivi în această zi. E posibil să căutați bucuria și fericirea din parteneriatul pe care voi îl aveți. Vedem aici că vă gândiți la o împăcare, la o eliberare poate de trecutul vostru ca să vă găsiți cumva din nou stabilitatea și siguranța pe care o puteți resimți în cadrul familiei voastre sau poate e vorba de siguranța pe care tu o simți în jobul tău, în afacerea ta. Ei bine, se pare că aici a fost o situație care a venit pe neprevăzute și a provocat poate o despărțire sau poate ai rămas fără job, poate, nu știu, a fost o situație în care ai avut de ales, iar faptul că tu ai amânat mult prea mult timp s-a produs acel final într-un mod total neașteptat. Pentru că știți ce? Turnul intervine atunci când noi amânăm mult prea mult o decizie pe care o avem de luat. E ca și când Dumnezeu te lasă să alegi, dar dacă tu nu alegi, va interveni El pentru tine. Când intervine El, nu intervine în modul cel mai plăcut, ci te poate surprinde cu ceea ce decide pentru tine. Așa că văd aici cumva că voi vă căutați poate stabilitatea pierdută, căutați să vă eliberați de acea energie mai negativă pe care a adus-o turnul în viața voastră. Poate este legată de un parteneriat, de afaceri, de iubire, nu contează. Ei bine, faptul că voi începeți să gândiți sau să regândiți poziția voastră în această situație la care voi vă gândiți, văd aici că vă face să fiți foarte determinați, să impuneți niște limite sănătoase unor oameni care poate au creat o concurență neloială în ceea ce vă privește. Poate au fost aici niște discuții între mai multe persoane. Și căutați cumva o soluție, dacă vreți, pe care să o puneți în aplicare, pentru că împăratul întotdeauna vine foarte hotărât pentru schimbare și face întocmai ceea ce gândește ca să vă recăpătați fericirea, bucuria și ceea ce e posibil să fi pierdut în urma turnului. Ei bine, dragilor, este cu siguranță aici o zi în care nu cred că vă doriți foarte multă socializare, posibil chiar să vă dați timp să stați cu voi și să regândiți poziția voastră în cadrul unui parteneriat, a unei relații în care simțiți stabilitate și fericire. Sfatul pentru voi e să vă echilibrați, să vă dați voie să vă vindecați și să fiți cumva răbdători. Temperanța întotdeauna ne trimite către echilibru, da? Poate cumva ați încercat să jonglați mult prea mult, ați amânat mult prea mult și de aici s-a creat acel dezechilibru și bineînțeles că s-a dărâmat coșmelia. Ei bine, e nevoie să vă recăpătați acest echilibru ca să puteți lua o decizie înțeleaptă. Îngerii vă anunță că urmează o perioadă abundentă, prosperă, odată cu hotărârea voastră. Hotărârea vă poate aduce soarele, da, așa cum vedem aici în etalare. Și nu te da bătut, stai ferm, stai pe poziție pentru ceea ce îți dorești.
Fii încrezător, încrezătoare, curajos, curajoasă, puternic, puternică pentru ceea ce tu îți dorești. Indiferent că e vorba de o afacere, că e vorba de o familie, că e vorba de niște bani pe care ți-i dorești, stai ferm și nu te da bătut pentru că acel lucru se poate obține. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Gemeni. Haideți să vedem la Gemeni care este mesajul zilei de miercuri, 8 noiembrie. Voi aici aveți o senzație că cineva v-a nedreptățit. Poate nedreptatea vine, nu știu, legat de niște bani, poate cineva v-a nedreptățit abandonându-vă și cel mai probabil sunteți într-o stare în care puteți să spuneți eu nu meritam treaba asta. Ei bine, lucrurile se îndreaptă, să știți. Haideți să vedem de ce vă simțeați voi aici abandonați. Se pare că vă lipsește încrederea în voi. Dar acest lucru, odată cu abandonul pe care tu l-ai trăit sau pățania pe care ai avut-o dacă e vorba de niște bani, să știi că te-a învățat foarte multe și cumva acum, în această zi, ai putea să realizezi că au fost și beneficii în întâmplarea aceea și că acea situație, de fapt, te ajută să vindeci în tine o problemă. De exemplu, pentru că poate mulți nu înțeleg lucrul ăsta, trăim cu teama că cineva ne va părăsi. Ei bine, când se întâmplă acel lucru, pentru că de obicei când ți-e teamă de ceva se și întâmplă acel lucru, îți dai seama că așa s-a întâmplat și am pățit ceva, am murit? Nu! Iată că sunt, da, viu, nevătămat și sunt chiar ok. Am plâns o zi, 2, 3, 9, depinde de fiecare și iată-mă că sunt în viață. Ei bine, să știți că astfel de situații ne fac mai înțelepți, ne învață multe lecții și ne fac să ne dăm seama că suntem prețioși, că poate suntem valoroși și că poate am pus preț pe cine nu trebuia în viața noastră sau pe ce nu trebuia. Pentru că dacă sunteți atașați foarte mult de bani, de lucrurile materiale, de obicei poți să pierzi acele lucruri de care ești atașat și bineînțeles că și de acolo ai ceva de învățat. Da, iată, tu ai simțit aici foarte puternic o trădare. Cineva poate te-a manipulat, te-a dus de nas așa și ori ți-a luat o sumă de bani și consider că e o nedreptate, ori te-a nedreptățit, poate din punct de vedere emoțional. Ei bine, ziua de miercuri vine aici la tine cu dreptate. Se face dreptate în această zi și îți dai seama că situația se rezolvă într-un fel, pentru că șasele de spade, în afara faptului că ne arată că tu pornești pe un nou drum, lăsând în spate tot ce a fost mai rău, deci te îndepărtezi de acea trădare, de acele emoții, de abandon, de frică, de neajunsuri și ușor, ușor, iată, vezi viitorul cu alți ochi, pentru că pajul de bâte vine cu entuziasm, cu bucurie. Wow, s-a terminat, gata, de acum încolo bucuria, fericirea vine în viața mea. Da, vedem că încă sunteți precauți pentru că avem aici 4 de monede sau poate încă există acolo un atașament față de acea situație. Dar haideți să dăm timp, pentru că văd aici și o energie. Să mă bucur, să nu mă bucur, parcă așa te văd, nu știi ce să faci. Ești în punctul ăla în care începi să prinzi aripi, începi să prinzi încredere în tine că situația se poate rezolva, dar parcă încă ai o reținere acolo. Nu știu, poate pentru unii n-a trecut destul de mult timp de la acea trădare și normal că încă mai este rana acolo. Împăratul vine să-ți spună să preiei conducerea vieții tale. Ce înseamnă asta, dragilor? De obicei, noi când suntem atât de răniți, nu suntem noi ca adulți, da, cei răniți, ci este acel copil interior, cu toții ați auzit de acel copil interior din fiecare dintre noi, care suferă și se lasă rănit de orice jignire, de orice gest, poate, pe care îl interpretează prin propria percepție, în funcție de copilăria pe care a avut-o. Atunci când tu ești adult, îți dai seama că omul ăla are problemele lui și poate că
te-a jignit că e cu capul sau nu știu. Putem să găsim, nu, ca adult, mult mai multe explicații decât ar putea copilul interior, care se lasă foarte ușor rănit, pentru că el are niște convingeri. Dar cert este că la tine aici sunt schimbări mari și fericite. Ea preia conducerea vieții tale din poziția de adult, fă-ți o percepție diferită și ai să vezi că lucrurile se vor schimba în bine, mult, mult în bine. Îți revine puterea. Da, e un mesaj foarte, foarte frumos. Normal că atunci când tu vii pe poziția de adult sau din poziția de adult în orice circunstanță a vieții tale, ești mult mai puternic pentru că gândești ca un adult, ca un om responsabil pentru tine și viața ta. Mergem mai departe cu zodia Rac, dragii mei. Haideți să vedem la raci. Racilor nu le convine aici că se încheie un capitol din trecutul lor. Ia să vedem ce tot analizați, că vă văd aici analizând o fericire, un moment de bucurie, dar care a venit și cu mult stres și oboseală. Vedem aici că unii dintre voi așteptați o șansă ca lucrurile să se schimbe în viața voastră. Ei bine, să știi că ziua de miercuri chiar ar putea fi ziua în care să reușești să lași acest trecut în spate, după care tu plângi și să te lupți pentru un nou început. Poate sunt aici, aș spune eu, regrete că s-a încheiat în viața ta o relație, poate o prietenie, poate o situație de viață care ți-a adus bucurie, dar ți-a adus și neplăcere, altfel nu se încheia, nu? Poate tu ești cel sau cea care a încheiat situația, poate s-a închis din circumstanțe care n-au ținut de tine, dar să știi că în această zi, da, poate nu-ți convine, se încheie acel capitol, e neplăcut pentru tine, pentru că eu cred că tu sperai ca lucrurile să stea diferit, dar vei vedea începând din această zi o schimbare pozitivă. E ca o șansă pentru tine. Poate apare pentru tine un serviciu nou. E adevărat că nu-ți convine, că zici, Doamne, mă duc și oameni noi și loc nou și așa. Vroiai poate să te întorci la locul în care ai fost. Sau dacă e vorba de o relație, la fel puteți să adaptați, de un prieten, de, nu știu, o situație din familia ta. Dar să știi că în această zi, chiar dacă ți-e greu, pentru că în șasele de bâte ne arată vindecare, e o vindecare în care tu regreți că ai lăsat ce ai lăsat în spate, dar acela e drumul bun pentru tine. Să nu uitați că noi nu auzim tot ce aude Dumnezeu, noi nu vedem tot ce vede Dumnezeu și dacă El ne-a făcut și ne-a pus în situații, chiar dacă sunt dureroase pentru noi, să închidem ceva în viața noastră, e pentru că El ne-a rezervat ceva mai bun, care la momentul respectiv poate nu se vede, dar vei vedea în timp. Așa că nu te împotrivi, că văd aici o tendință de a te împotrivi acestei încheieri, pentru că ție nu-ți convine, tu vroiai să fie altfel aici. Da? Hai să știți că sunt multe cărți oracol care spun să ne lăsăm în flux și să nu ne împotrivim. Cu cât ne împotrivim schimbării mai tare, cu atât este mai dureros. Sfatul pentru tine e să stai calm, să fii liniștit, echilibrat și să ai răbdare. Ei bine, cred că ăsta e cel mai greu lucru de făcut pentru cei care chiar trec prin astfel de situații. Uită-te după semne. Semnele întotdeauna vin să te avertizeze și comunică liber. Fii autentic în ceea ce comunici. Spune din inimă ceea ce ai de spus. Nu contează ce percep ceilalți. Spuneți adevărul interior. Doamne ajută, așa să fie. Se pare că este o zi cu schimbări, da, pentru mulți dintre noi. Zodia Leu. Pentru zodia Leu, ziua de miercuri, 8 noiembrie. Sunt foarte multe, așa că nu vreau să vă supărați. O să las mai puține. Ziua de miercuri aduce, iată, vindecare și aici la lei.
Ei bine, nu știu acum dacă chiar la toate zodiile, dar șasele ăsta de spade chiar a căzut la multe zodii. Mulți dintre noi vom lăsa în spate ce a fost mai rău. Poate relații, poate situații care ne-au durut, poate, nu știu, situații dificile legate de bani, poate relații dificile din viața noastră. Dragilor, încheiați un capitol de viață și la voi aici se pare că apare și o ofertă la momentul potrivit. Dacă ați avut de-a face cu cineva nehotărât, care apărea, dispărea din viața voastră, în această zi se pare că luați hotărârea, cu regret, e adevărat, dar luați hotărârea să lăsați în spate tot trecutul, toată nehotărârea acestui om și văd că există la voi nevoia de a merge mai departe. Vă detașați de acea persoană, poate inconstantă, poate neserioasă în viața voastră. Chiar dacă este o nevoie de a merge mai departe, însoțită de frică, văd că sunteți foarte hotărâți să mergeți către o nouă creație în viața voastră. Lumea ne arată că tu vei încheia un capitol de viață important. Este să spunem, o ușă pe care o închizi și în același timp deschizi o altă ușă care se pare că vine cu un potențial mult mai mare pentru tine. Dragii mei, odată ce o ușă se închide, pentru că e foarte important ca noi să știm să închidem acea ușă, se deschide imediat o altă ușă și iată cum apare această ușă deja pentru tine. Este un moment în care hotărârea ta de a încheia un capitol de viață îți deschide o oportunitate nouă. De exemplu, dacă ai închis o relație, este ziua în care te-ai decis, gata, eu am terminat cu această relație, poate chiar întâlnești omul potrivit la locul potrivit și îți face o invitație de nouă relație. Vedem că te pune pe gânduri situația, vedem aici că cumva îți dai voie să analizezi ceea ce se întâmplă în viața ta. De obicei, când ieșim din relații, e bine să ne dăm un timp de vindecare, de echilibrare după acea energie a fostului sau a fostei. Da, la voi aici se pare că este, dacă vreți, un moment în care vă dați voie să vedeți lucrurile total diferit. Pentru unii dintre voi chiar poate fi un moment în care te-ai detașat de tot trecutul și acel trecut poate să vină, să simtă cumva că tu te-ai detașat și să vină cu o ofertă sau o contraofertă mult mai serioasă, acest cavaler de bâte să se transforme într-unul mult mai serios și să vină mai împăciuitor către tine. Poate fi și această variantă. Ei bine, sfatul pentru voi e să vă eliberați de trecut, să vă împăcați cu tot ce a fost acolo, să luați doar lecțiile și să mergeți mai departe cu viața voastră. Nu vă opriți! Iată, dragilor, pentru aceia dintre voi care aveți încă tendința de a vă uita în spate la acel trecut, nu vă opriți, sunteți pe drumul cel bun și dacă simțiți nevoia de a merge mai departe, mergeți pe drumul pe care ați pornit deja. Credeți în magie. Adevărata magie îți va aduce abundența pe care ți-o dorești. Fie că vorbim de o abundență financiară, de o abundență emoțională, ești pe drumul cel bun, așa că nu te întoarce din acest drum. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Fecioară. Haideți să vedem la Fecioare ce aduce ziua de miercuri. Pentru Fecioare apare aici o decizie. Ia să vedem o decizie care îți va aduce foarte multă mulțumire și speranță. Cine știe, poate iei o decizie legată de job, de bani, de casa ta, de familia ta și decizia asta, ia uite, îți aduce o transformare. E poate o transformare a unei situații toxice. Poate te-ai gândit ca începând din această zi să reușești să te lași de fumat, de băut sau știu eu de ce nu, să ieși dintr-o relație
toxică, să îți dai voie să fii și tu încântat, încântată de viața asta. Dragilor, odată cu decizia luată, să știți că se schimbă radical viața voastră. Poate unii dintre voi n-ați știut ce decizie să luați până acum, pentru că n-aveați toate informațiile necesare. Curiozitatea voastră vă ajută să aflați ce trebuia să aflați și iată cât de mulțumiți veți fi că toată schimbarea asta aduce mulțumire. Vedem aici că ați putea vedea o transformare a unui personaj, poate din viața voastră, care a fost nehotărât, care poate a oscilat între două persoane, poate v-a cântărit sau a cântărit cumva relația voastră față de altă relație, nu știu, eu cumva cam asta simt aici. Să știți că este o zi în care vi se arată că lucrurile se pot schimba în bine. Sperați aici la un nou început plin de iubire. Poate datorită faptului că persoana ta se trezește, aș spune eu, pentru că există aici o suferință a regelui de cupe care poate aduce, bineînțeles, cu sine o transformare, să-l facă sau să o facă mai conștientă, să maturizeze cumva emoțional persoana ta. Este o experiență de viață transformatoare și pentru tine și pentru oamenii cu care interacționezi. Dar chiar dacă ea a venit poate cu durere, cu frici la pachet, cu multe credințe limitative și conștientizări care te-au făcut să ai multe aha-uri, acum vine și satisfacția pentru tine. Hai să vedem ce sfat ai putea primi. Sfatul e să fii integră, demnă, să judeci corect lucrurile, să nu le judeci doar din prisma ta, adică să-l înțelegi un pic și pe celălalt. Oportunitate. Cumva această zi este o oportunitate, iată, de a-ți vedea visul cu ochii. Este un îndemn de a savura plăcerea acestei zile. Dragilor, se pare că veți putea termina această zi într-o mare satisfacție, poate savurând un pahar de șampanie într-o baie cu spumă. Doamne ajută, așa să fie. Ei bine, mergem mai departe cu zodia Balanța. Pentru Balanțe, ziua de miercuri, 8 noiembrie. La voi aici văd că cineva e cu gura mare și nu vă convine deloc treaba asta și nu este un comportament izolat, lucrurile astea se întâmplă de ceva timp. Poate fi vorba de muncă, de o situație, nu știu, poate legată de bani. E vorba de un final pe care încearcă să-l clarifice acest cavaler de spade. Vedem că aici cineva cumva n-a fost cinstit cu tine și poate fi vorba de aflarea acestui lucru de către tine și să îți dorești să nu mai depui eforturi pentru a salva ceva acolo, ci pur și simplu să spui gata, stop, frână. Eu până aici, mai departe nu merg cu această situație. Acum nu știu dacă e vorba neapărat despre a afla că cineva te înșală, dar văd aici 3 energii, văd aici cumva că ți se face o ofertă care nu e una cinstită. Vine de la o persoană care poate fi foarte orgolioasă, poate puțin manipulatoare, o persoană cu care aș spune că tu ți-ai dat interesul să fii bun, să fii ok, să faci cumva o transformare în modul cum comunicați, să intri cumva în voie, da? Sau pe sub pielea acestei persoane. Dar cred că în această zi îți dai seama că ar fi mai bine să impui niște limite sănătoase și ai să te simți mult, mult mai bine. Să știi că poate fi vorba aici chiar de un succes de care ai putea să te bucuri
Eu cred că îi dai peste nas acestui impostor, să-i spunem, da? Pentru că în șaptele de spade putem să vorbim de un impostor care, culmea, mai e și cu gura mare și vine să îți spargă ție capul că ai făcut nu știu ce. Că de obicei cam asta fac manipulatorii, vin și te acuză tot pe tine de ce fac ei. Împărăteasa aici îți spune să recreezi, da, niște scenarii și să reconsideri. Poate chiar ai avut multă încredere că această situație va reuși din moment ce văd că tu erai dispus sau dispusă să depui eforturi. Cred că reconsideri aici niște lucruri și dacă ți-ai pus niște frâne, da, e cazul să le rupi. N-ai de ce să mai păstrezi barierele alea așa, să spui, băi, dar noi ne respectăm, dar nu știu ce. Că această persoană poate fi șef, poate să fie cineva din anturajul tău, poate să fie cineva de acasă, nici nu contează cine e. Dar eu văd că te calcă rău pe bătături, îți dai seama și că ai fost păcălit, păcălită și că nu mai e cazul să fii diplomat, drăguț sau drăguță. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu Scorpionul pentru ziua de miercuri, 8 noiembrie. Roata norocului aici ne arată niște schimbări pozitive. Schimbări pozitive într-o situație în care lucrurile nu-ți convin. Acum, că nu ți-o conveni la muncă ceva, că nu-ți convine acasă. Să știi că eu cred că te faci un pic mai șmecher sau șmecheră și ca să-ți pice ție bine, faci lucrurile într-un mod total diferit decât ai făcut-o până acum. Dragii mei, se încheie aici și la voi o situație cu un rege de bâte, berbec, leu, săgetător. Dar să știi că situația aia îți va aduce ție o schimbare pozitivă. Ori pui niște frâne acestui personaj pentru că văd că pe tine te-a obosit situația, iată, se creează multe bârfe în jurul vostru, se creează un climat, să spunem, nu tocmai favorabil, e destul de obositor și stresant pentru tine. Ori personajul ăsta, ori situația pe care el sau ea o creează, că putem vorbi la fel de bine și despre o persoană, o femeie. Și cred eu că tu te-ai cam săturat de ceea ce ți se dă și cred că e ziua în care te hotărăști să-ți vezi de interesul propriu și să-ți schimbi norocul cu propria mână. Dacă până acum ai oscilat și n-ai știut ce să faci, eu cred că în această zi e ziua în care te alegi pe tine. Și te alegi pe tine într-un mod total inedit. Este... cred că pentru prima oară când spui, știi ce, eu sunt pe primul loc, eu merit un altfel de tratament și dacă oamenii ăștia creează un astfel de climat în jurul meu, am să-i pun la locul lor și știu că eu voi fi fericit sau fericită. Dragii mei, diavolul aici îmi arată sau vă sfătuiește să vă eliberați de fricile pe care le-ați avut. De multe ori noi nu știm să impunem limite din cauza faptului că ne e teamă, că nu ne mai dau banii, că ne părăsesc persoanele respective, că știu eu ce pățim. Dar când ne cunoaștem valoarea, știm ce merităm. Situația se va îmbunătăți, fii pe poziție, stai ferm, frate, și nu te da bătut deloc. Da, asta înseamnă clar să renunți la frici și la credințele limitative despre situația asta, despre tine sau despre persoana cu care tu ai de-a face. Fii ferm, pe poziție, impune-te, chiar dacă e nevoie să apelezi la un șiretlic, dacă e în interesul tău și nu e în detrimentul celuilalt, îți va reuși. Mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Săgetător. Haideți să vedem la Săgetători ce putem avea. 7 de monede. Voi aici, eu nici nu știu, că văd că analizați ceva din trecutul vostru și vă luptați pentru un nou început. Ia să vedem. Analizați o situație în care poate ați fost trădați, mințiți, deși voi vă uitați tot în trecut, unde ați făcut sau ați avut pățania,
Cărțile mi-arată că ar fi timpul să te uiți către viitor și să nu te mai uiți în trecutul tău. Tot ai rămas pe gânduri. O mai fi cazul de un nou început, se reabilitează omul ăsta sau nu? Eu cred că așa este situația aici la mulți dintre voi. Dragii mei, să știți că văd că aveți de-a face cu o persoană foarte impunătoare, care poate fi și un pic cam impostoare, să spunem. E o nevoie de a merge mai departe. Eu cred că ați așteptat prea mult timp ca cineva să se schimbe și nu s-a mai schimbat. Dar să știi că pentru tine ziua de miercuri vine cu o șansă de a merge mai departe cu viața ta, dar pe cont propriu, da? Nu cu această persoană sau lângă oamenii care în trecut poate te-au mințit, te-au trădat, te-au tratat așa cum nu ar fi trebuit. Ei bine, eu văd aici că începe un nou capitol de viață cu un viitor parcă diferit conturat de ceea ce vedeai tu până acum. Poate îți schimbi jobul, poate îți schimbi relațiile cu cei din jur, relația de iubire și așa mai departe. Dar eu cred că e nevoie de o atitudine impunătoare. Auziți? Ia, stop, până aici. Eu de aici nu mai suport. Mi-ați făcut destule. Da? Cam așa ceva ar fi etalarea ta. Eliberează-te de frică, eliberează-te de teama pe care o ai să te desprinzi de acel trecut și mergi mai departe cu viața ta. Iată, și îngerii te îndrumă să treci la acțiune. Reînnoiește-ți viața. Exact ce spuneam. Aruncă gunoiul din viața ta. Fie că acest gunoi reprezintă oamenii, fie că acest gunoi reprezintă, nu știu, niște credințe de care trebuie să te eliberezi, niște frici. Aruncă gunoiul ăla și mergi mai departe cu viața ta, care este într-o schimbare. O schimbare majoră. Și să știți că, da, așa cum de la începutul anului am spus-o, anul ăsta a fost un an al schimbărilor majore în viața noastră a tuturor. Unii poate pe finanțe, alții pe relații și așa mai departe, dar eu cred că toți am trecut prin schimbări importante. Mergem mai departe cu zodia Capricorn. La Capricorn, ce mesaj avem în această zi? Marea Preoteasă. La voi aici sunteți, nu știu, cred că e o zi din aia în care ești foarte, foarte inspirat sau inspirată. Ori ai o idee nouă de afacere, ori ai o revelație legată de relația ta. Este o revelație care îți dă multă putere și curaj de a o lua de la capăt, într-o poveste de iubire, într-o pasiune pe care tu o ai, într-o situație care a durut până acum. Știți ce cred că este revelația care ți aduce vindecarea unei situații pe care tu ai tot amânat-o până acum? Păi de ce amânai? Că nu știai ce să faci. Ei bine, în momentul în care vine revelația pe care ți-o poate aduce Marea Preoteasă, dar eu cred că ea vine datorită unui mesaj pe care tu îl primești sau poate a unei discuții pe care o poți avea cu cineva posibil mai tânăr decât tine, îți dă deodată așa o încredere în tine, o putere interioară și spui gata, în momentul ăsta știu ce am de făcut ca eu să pot să trec peste un moment dureros din viața mea și să am parte de acest nou început plin de iubire, de pasiune, să îmi reîntregesc sufletul care poate pentru unii dintre voi chiar a fost rupt în două. Eu cred că mulți dintre voi n-ați știut ce să faceți și ați tot stat așa într-o expectativă, poate ați oscilat cu opțiunile pe care le aveați, ce să fac, mai stau în relația asta, nu mai stau în relația asta, mai stau la jobul ăsta, nu mai stau la jobul ăsta. Să știi că dacă așteptai momentul ăsta, e un moment revelator în care vei ști cu exactitate ce ai de făcut. Dar e foarte important să te bucuri de moment și să comunici clar. E necesar să spui și să fii autentic cu ceea ce îți dorești. E ca o trezire.
pentru mulți dintre voi, cred că e momentul ăla în care știți că vă mai explicam eu că Dumnezeu îți mai dă câte una după ceafă. Bă, trezește-te, băi! Trezește-te că nu mai poți să stai mult așa. Cât mai stai așa? Cam asta văd eu pentru voi în această zi. Doamne ajută așa să fie și să-ți vină exact ideea de care tu ai nevoie, să poți să o iei de la capăt și să-ți rezolvi viața. Mergem mai departe cu zodia Vărsător, dragilor. Miercuri, 8 noiembrie. 6 de spade. Moving on. Te duci mai departe. E momentul ăla în care, ok, am stat, am plâns, mi-ajunge, cât să mai stau, mi-e frică să plec mai departe cu viața mea, dar trebuie. Cam așa te văd zicând aici. Și iată ce frumos te îndrepți către un nou început, un nou capitol din viața ta. Dragii mei, acum poate pentru unii dintre voi înseamnă o relație nouă, pentru unii dintre voi înseamnă o transformare a relației tale. Poate e momentul ăla în care te pui la masă cu nevasta, cu soțul și spui, băi frate, hai mă să terminăm odată, ne-am scos ochii destul, hai să facem să fie bine. Sau cine știe, poate cu șeful, cu șefa, poate e clar că terminați cu niște discuții care sau poate niște discuții care au tot fost în relațiile voastre, în care v-ați victimizat, uite, m-ai trădat, ai scos ochii destul, ajunge frate, cu ce a fost aici, da? Cred că e momentul ăla în care spui, e ori albă, ori neagră, ce facem? O luăm de la capăt, mergem înainte, încheiem cu treaba asta, cu fricile, cu teama de necunoscut, că m-ai trădat, că ai fost cu ăla, cu aia, cu nu știu ce. Fie că dacă e vorba la muncă sau așa, la fel. Hai să terminăm cu scosul ochilor, cu ce-a fost înainte și să mergem mai departe cu viața noastră. E cumva o doză de curaj din ăla nebunesc. Bă, nu știu ce va fi, dar știu că am pus un punct și acum o pot lua de la capăt. Cred în vindecarea asta. E momentul ăla, hai să lăsăm în spate tot ce a fost, nu mai pomenim și ne bucurăm de ceea ce putem avea împreună sau ce putem realiza împreună. Fie că e vorba de relație, fie că e vorba de, la muncă, la job, o situație, da? Fii puternic, curajos, iartă ce a fost acolo, iartă-i, Doamne, că greșesc și nu știu ce fac, nu? E o oportunitate să știi pentru voi această zi. Fie că te gândești sau te-ai gândit la relația ta de iubire sau la problemele de la job, să știi că o să reușești să le lași în urmă. Cinstește-te, acceptă-te și iubește-te exact așa cum ești. Cartea asta îmi vorbește posibil pentru unii dintre voi să simțiți vinovăție. Adică nu îi pui doar în cârcă celuilalt situația, s-ar putea să te simți și tu vinovat. Acceptă-te că toți suntem oameni, greșim. Acceptă că și tu ai greșit și ălălalt și așa mai departe. Mergem cu peștii. Hai să vedem ce au peștii pentru ziua de miercuri. Vă că vă e greu aici, aveți prea multe de făcut în această zi, dar cred că e o zi cu o șansă mare pentru voi și vreți să profitați. Ca și când, mi-e greu, am mult de muncă, dar primesc mai mulți bani. Dar 5 de spade mi-arată că te și compromiți pentru angajamentul ăsta. Ori semnezi un contract în care știi că munca va fi mult mai multă, că va fi, nu știu, destul de dificil pentru tine, că faci și niște compromisuri. Eu cred că și imposibil pentru unii dintre voi, ori vă întoarceți la un vechi loc de muncă sau într-o relație în care ați mai fost. Și sper tu aici că de data asta să fie mult mai bine. Dacă e vorba de relație, tu acum te gândești că v-a fost greu în situația prin care ați trecut și că vă vindecați acum. Băi, hai că ne-am învățat lecția și eu și el și de data asta o să fie mai bine. O să ne calmăm, o să ne echilibrăm și chiar oficializăm, mergem cu relația la un nivel superior. Deși eu văd aici că nenea ăsta sau tanti cu care ai de-a face nu prea e serioasă. Dar mi apare posibil aici împăcarea
Pentru alții dintre voi poate să fie și o chestie legată de muncă. Oamenii ăștia ți-au cam demonstrat că doar tu ai făcut compromisuri, ei n-au lăsat deloc de la ei, știi? Dar cu toate astea tu speri că, bă, lasă că de data asta, uite, îmi dă salariu mai mare și poate semnez o promovare. Poate îmi dă mai târziu, nu știu, postul de director adjunct mie, de manager, de raion, de știu eu, nu știu, tu știi mai bine. Da, Doamne ajută să fie așa și vezi dacă poți accepta compromisurile astea, pentru că dacă tu nu ești împăcat sau împăcată cu acele compromisuri, e oarecum dificil pentru tine, ele se vor acumula și la un moment dat tot o să explodezi. Fii curajos, curajoasă, este îndemnul, adică, nu știu, cumva să ai încredere în tine, că și dacă nu va merge așa cum îți dorești de data asta, să ai încredere că tu vei lua decizia cea mai bună. Iată, e o reconsiderare a unei situații. De-aia zic că s-ar putea să-ți schimbi un pic perspectiva despre ceea ce ai făcut până acum. Nu fă gălăgie prea multă și nu fă tam-tam prea mult pe treaba asta, păstrează un pic de liniște, pentru că o să te simți mult mai puternic, mai puternică. Știți că de multe ori când ne împăcăm, mergem și spunem și lui ăla, bă, m-am împăcat, m-am întors acolo. Hai să păstrăm un pic liniștea până vezi de fapt în ce ape te scalzi, că nu se știe ce hotărâre iei peste câteva zile sau poate o săptămână. Mai bine, mai modești așa. Dragilor, eu sper că vă ajută tot ceea ce vă spun și sper că vă fac ziua mai bună cu ceea ce vă povestesc eu aici, cu mare drag din inimă tuturor. Vă pup și vă iubesc și vă doresc o zi minunată. Pa, pa!